Mara Roșie, monument de arhitectură din Chișinău, aflat pe strada cu același nume, într-o stare jalnică, stă să cadă oricând, e sprijinit de tot felul de proptele, dar e accesibil. Se află fix în curtea câtorva blocuri făcute de firma Glorinal. Nu izolat deloc. Primăria nu face nimic ca să o repare. Așteptăm să prăbușească, eventual cu niște victime sub ea. Copii care se joacă în interior sau trecători care erau pe alături și nu le-a dat în gând să ferească. Ea se poate prăbuși și fără cutremur. Scrie că e de la sfârșitul secolului XIX, deci are mai mult de 100 de ani. Clădirea a fost de mori cu aburi, numită Moara Roșie, pentru că partea de sus e făcută din cărămidă. Ce așteaptă? Granturi, pomeni de afară ca să o repare sau așteaptă vreun moment prielnic ca să o demoleze și să mai construiască aici niște blocuri. Cam ca este pentru boieri sau pentru lume simplă care agonisește cât poate bani, după care și ea un apartament într-un ghetou din asta cu curtea 20 de metri pătrați. În preajma monumentului de arhitectură Moara Roșie. Oare ce părere are nou primar și nou consiliu local despre obiectivul ăsta care ar putea să devină turistic? Dar acum e un monument sinistru al irresponsabilității autorităților centrale și locale.